Stațiunile din Austria și Italia sunt foarte căutate de schiori în luna februarie. Din acest motiv, pentru noi, cei care organizăm tabere de schi pentru copii, devine o provocare din ce în ce mai mare să găsim o stațiune mai puțin aglomerată. În ultimii ani, am ajuns la concluzia că cele mai bune soluții pentru grupurile noastre sunt departe de stațiunile celebre în care se înghesuie toată lumea. În acest final de sezon, am plecat din nou în căutarea unui resort potrivit pentru copii și am ajuns aici, în Italia, la Klausberg, care, alături de Speichboden, formează domeniul de schi Arntal din Sud Tirol. La Klausberg, locul în care mă aflu acum, găsești pârtii în stare foarte bună, multe facilități pentru copii, mult mai puțină aglomerație și un peisaj incredibil. Urmăriți-ne pe site-ul nostru și pe Facebook și înscrieți-vă din timp în februarie 2027. Vă așteptăm!